sunt Dana și am 70 de ani. Sunt o persoană înțeleaptă, experimentată, hotărâtă și foarte utilă. Am mulți prieteni. Sunt pensionată după o viață furtunoasă de 25 de ani petrecuți ca secretară de școală și alți 20 de ani în care am lucrat în străinătate ca menajeră și bucătăreasă în câteva familii din Israel și Germania. Am fost căsătorită de 2 ori. Prima căsătorie a durat 25 de ani și a fost destul de nefericită. Am 2 fiice și 5 nepoți. Când am decis să divorțez, am fost nevoită să părăsesc țara fără niciun ban și să încep o viață nouă. A fost o perioadă foarte dificilă pentru mine să mă adaptez la un nou stil de viață, la alte limbi, culturi și religii, să lucrez în conformitate cu educația mea. Cu toate acestea, după 1 an în Israel, am întâlnit un român, Cornel, pe care l-am simțit ca pe sufletul meu pereche și care avea să devină cel de-al 2-lea meu soț. Am trăit împreună încă 2 ani în Israel, apoi am fost nevoiți să plecăm în Germania, deoarece el a găsit un loc de muncă mai bun în Germania. Eu, alături de Cornel, am avut multe interese comune. Confesiunea religioasă, plăcerea de a ajuta oamenii din jur, cărțile, muzica, meșteșugurile, gătitul și petrecerile cu prietenii și cei dragi. Începutul pandemiei COVID-19 m-a găsit în Israel, unde mă aflam în vizită la niște prieteni vechi. Am reușit să prind ultimul zbor spre București și apoi ultimul zbor spre Iași. Și a început perioada de izolare. Nu ne era frică de virusul COVID-19 sau de boala în sine, dar acesta ne-a modificat rutina plăcută de zi cu zi. Cornel obișnuia să meargă la cumpărături în cursul dimineții și să se întâlnească cu vecinii, prietenii sau cunoscuții, în piață, la supermarket sau pe străzile din cartier. Când se întorcea acasă, obișnuia să îmi povestească toate noutățile și poveștile pe care le afla. Eu găteam, iar după amiaza veneau familiile fiicelor, prietenii sau vecinii, ne făceau o vizită sau luam cina împreună. Ușa noastră era mereu deschisă și eram niște oameni foarte primitori. Restricțiile de COVID-19 nu îi permiteau lui Cornel să mai iasă din casă mai mult de 2 ore. Altfel era pasibil de amendă. Eu trebuia să-l sun, să-l grăbesc să se întoarcă acasă. Nu mai era posibilă nici o vizită, nici măcar a familiei. Viața noastră a devenit un pic tristă. Planurile noastre de a călători și de a ne vizita prietenii din țară sau din străinătate au dispărut. Privitul la televizor a devenit foarte înfricoșător, așa că am renunțat în mare parte. Eu am început să pictez, iar Cornel să citească cărți religioase. În continuare, nu ne temeam de boală, chiar dacă unii vecini și cunoscuți au murit și s-au îmbolnăvit grav. În august 2021, când numărul cazurilor de COVID-19 a devenit rar în România, iar restricțiile au devenit recomandări, un prieten de familie s-a întors dintr-o călătorie de afaceri și ne-a făcut o vizită. În câteva zile, amândoi am început să ne simțim rău. Starea noastră de sănătate s-a deteriorat constant în următoarele câteva zile. Fiicele au decis să cheme ambulanța, chiar dacă eu și Cornel nu ne doream acest lucru. Cornel avea febră mare și dificultăți de respirație. Se simțea mult mai rău decât mine. Infecția COVID-19 a fost diagnosticul pentru amândoi. Cornel a trebuit să fie intubat și în scurt timp a devenit inconștient. După 2 săptămâni a murit în spital. Eu, chiar dacă sufeream de astm, am urmat tratamentul și după 1 săptămână m-am întors acasă. Mi-am revenit încet, dar sigur. Cu toate acestea, am fost foarte îngrijorată pentru Cornel, pentru că el nu a putut fi vizitat din cauza restricțiilor. A suferit un șoc imens. Am suferit un șoc imens când am aflat că a murit. Totul s-a întâmplat atât de neașteptat.
Aveam atât de multe planuri împreună. Aveam o viață atât de plăcută împreună. Moartea lui Cornel a lăsat un gol imens în viața mea. Am fost extrem de supărată și pentru că ritualul de mormântare a fost diminuat din cauza restricțiilor COVID-19. Acest lucru nu este corect. Un om atât de credincios și dedicat bisericii să nu beneficieze de o mormântare normală. Eu nu pot să accept nici acum acest lucru. Viața mea după COVID-19 a fost extrem de diferită față de cum era înainte.